A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi, nu s-ar mai povesti, un moșneag cu o fată frumoasă ca floarea, harnică și blândă, și o babă cu o fată leneșă, rea și mofturoasă. Moșneagul își iubea copila, dar cum baba era cu gura mare, mai mereu tot fata ei era scoasă la lumină, iar biata fata a moșului era pusă la toate muncile grele. Într-o zi, baba se încruntă ca o plăcintă arsă și îi zise fetei moșului: „Ieși, fată, și du-te la fântână să speli fuiorul ăsta și să nu te întorci până nu l-ai albit de să lucească." Fata luă fuiorul, dar, spălându-l, îi scăpă din mână și se duse la vale, în fântână. Plângând și neștiind ce să facă, se aruncă și ea după fuior. Și ce să vezi? În loc să se înnece, se pomenise într-o lume minunată, cu iarbă verde ca smaraldul și cu flori mai frumoase ca în grădina împărătească. Merse ce merse și dă peste un cuptor plin cu pâini rumenite. Acestea începură să strige: „Fetițo, scoate-ne, scoate-ne, că de atâta ședere ne ardem." Fata, cum era harnică și bună la suflet, le scoase una câte una și le puse frumos pe lopată, iar pâinile îi mulțumiră cu glas voios. Mai încolo, dă peste un măr încărcat de roade, care se rugă: „Scutură-mă, fetițo, că nu mai pot de greutatea merelor." Fata îl scutură cu drag, adună fructele, le puse grămăjoară și mărul o binecuvântă. La urmă, ajunse la o casă ciudată, unde trăia însăși muma pădurii. Baba o privea cu dinți lungi și ochi bulbucați, dar fata nu se sperie și o salută respectuos. Muma îi spuse: „Dacă vrei să stai la mine, să fii harnică și să faci ce-ți poruncesc." Fata se apucă de treabă, mătură, spălă, hrăni animalele și nu se plânse niciodată. Chiar și atunci când baba îi zise să-i scuture patul, fata scutura cu putere, iar din așternut cădea o ninsoare albă peste întreaga lume. Atât de harnică și de pricepută era, încât până și baba rămase pe gânduri. După un timp, fata îi zise că vrea să se întoarcă acasă. Baba o duse la un pod și îi zise: „Fiindcă ai fost harnică și blajină, meriți un dar." Și deodată, din cer căzu o ploaie de galben peste fată, încât sclipea ca soarele. Cu banii și cu fuiorul alb, se întoarse bucuroasă la casa părintească. Când văzu baba așa minune, ochii îi se făcură cât cepele și începu să bolborosească. „Uite, vezi, fată, cum a făcut fata moșului. Du-te și tu la fântână și fă întocmai să te împlinești și tu." Fata babei, leneșă și cu nasul pe sus, se duse bombănind. Aruncă fuiorul în fântână și se aruncă și ea. Ajunse și ea la cuptorul cu pâini, dar când acestea i-au zis să le scoată, strigă: „Ptiu, ce să mă murdăresc eu pe mâini pentru voi? Stați acolo." Și plecă mai departe. La măr, când i se ceru ajutor, strâmbă din nas: „Scutură-te singur, că nu-s sluga ta." Și-și văzu de drum. Când ajunse la muma pădurii, se puse pe lenevit. Nu mătura, nu spăla, nu hrănea animalele și bombănea într-una. Când trebuia să scuture patul, o făcu cu nepăsare, de-abia căzură 2-3 fulgi și gata. După o vreme, ceru să plece și ea acasă. Baba, bosunflată, o duse la același pod și zise: „Fiindcă ai fost leneșă și neascultătoare, ia-ți răsplata." Și atunci, în loc de galbeni, căzu peste ea o ploaie de smoală neagră, lipicioasă și urât mirositoare. Oricât ar fi spălat-o baba acasă, smoala nu mai ieși și fata rămase așa, spre rușinea ei și a mamei. De atunci fata moșului a trăit cinstit și bine, iar fata babei a rămas pildă de ce se întâmplă cu lenea și răutatea. Și eu încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa.